Articolul de opinie nu l-a menționat niciodată pe Johnny Depp pe nume, dar avocații celebrului actor au spus că era clar că Heard se referea la el și că articolul i-a afectat cariera cinematografică și reputația. Selecția juraților s-a încheiat luni, iar declarațiile introductive sunt programate să înceapă marți, scrie. Johnny Depp a negat toate acuzațiile de abuz, spunând că afirmațiile lui Amber Heard au fost o farsă elaborată pentru a genera publicitate pozitivă pentru doamna Heard și pentru a-i avansa cariera. Atât Johnny Depp cât și Amber Heard au prezentat liste lungi de potențial martori pe care i-ar putea aduce în fața judecătorului. Lista lui Amber Heard include și pe fostul ei iubit și directorul executiv al Tesla, Elon Musk, cu care a trimis mesaje despre Depp. De asemenea, pe lista de potențial martori se află și actorul James Franco, despre care Heard a declarat că s-a interesat de vânătăile de pe fața ei în urma unui presupus incident abuziv cu Johnny Depp. Depp vrea ca juriul din Fairfax County să constate că Amber Heard a făcut cu bună știință afirmații false. La rândul ei, Heard va susține că este protejată, sau imună, de răspundere, deoarece editorialul său din 2018 despre violența domestică a abordat o chestiune de interes public. Nu l-am numit niciodată. Mai degrabă, am scris despre prețul pe care femeile îl plătesc pentru că vorbesc împotriva bărbaților aflați la putere. Continui să plătesc acest preț, dar sper că, atunci când acest caz se va încheia, voi putea merge mai departe și la fel și Johnny, a declarat Amber Heard într-o declarație publicată sâmbătă. The Washington Post nu este acuzat în proces. Avocații lui Johnny Depp au declarat că au intentat procesul în Fairfax County, în afara districtului Columbia, deoarece ziarul este tipărit la o unitate de acolo. Amber Heard a încercat fără succes să transfere cazul la Los Angeles, unde ea și Depp locuiau.